Ciocniri violente în Marea Britanie. Mai mulți polițiști au fost răniți grav de protestatari pe străzile din Bristol. Britanicii au manifestat împotriva proiectului de lege care ar urma să schimbe modul în care se pot desfășura protestele acolo. Autoritățile vor să impună intervale orare pentru manifestații, dar și limite de zgomot. Protestul a început pașnic, însă mulțimea a devenit furioasă la apariția oamenilor legii. Protestatarii au spart geamurile unei secții și au incendiat o mașină de poliție. Polițiștii au fost atacați cu artificii și torțe, iar primarul din Bristol i-a numit pe manifestanți o turmă de animale.